grupa mare de la grădinița program normal numărul 25 Iași vă invită la un spectacol de vară, mai puțin tipic. Am decis să facem o serbare în aer liber. Sper să ne ajute și vremea, aici este riscul nostru. Vom spune poezii, vom cânta și vom dansa. Și sper să vă simțiți bine împreună cu noi. Vom începe serbarea noastră cu poezia Gândăcelul, interpretat de Iulian, Răzvan și Justin. De ce mai strâns în pumnul tău, copil frumos, tu nu știi oare, că-s mic și eu și că mă doare? De ce mă strânge așa de rău, copil ca tine sunt și eu? Și-ar plânge mama după mine, și-ar plânge bietelesul lor, și-ar plânge tata după mine. Că ce-am trăit? Că ce-am trăit abia două zile. Îndură-te de ei, copile. Îndură-te de ei, copile. Și lasă-mă, că nu mai pot. Avem emoții. Hai, ia partea ta. Și-ar plânge tata? Și-ar plânge tata mult de tot, căci am trăit abia trei zile. Îndură-te de ei, copile, și lasă-mă, căci nu mai pot. Așa plângea un gândăcel în pumnul ce strângea să-l rupă. Și l-a deschis copilul, după ce n-a mai fost nimic din el. Am încercat să-l mai învie, suflându-i aripile în vânt, dar a căzut în țărnă frânt și înțepenit pentru vecie. Scârbit de fapt atacearea, copile, degeaba tu, și du-te în casă acum și zile părinților, risprava ta. Și zile că de-acum ai vrea să o grotești cu bunătate în cale tot ce vietate și oricât de foarte însemnate și oricât de mic ar fi ea. Următoarea poezie se numește Ziua Copilului și va fi recitată de Alesa și Ana Maria Stanciu. Copilului, mesajul nostru azi din 1 iunie, eu cânt te pace și de drag. E un sol trimis spre toți copiii lumii, de apără, strug românesc meleag. E zi de sărbătoare, porumbel au ca spume, pace scriu rotund sub zare pentru toți copiii lumii. Am dorit să fie var. Microfonul lui Ana, în continuare. Am dorit să fie vară. Am dorit să fie vară. Cu flori, când de păsărele, cu păraie reciopsoare, să ne răcorim în ele. În tăiunie, tu vii cu buvoci și ciocăli și cu cântec de copii, scuturând peste pământ, zâmbete și apăcicând, sunt gingaș de bucurie, slavă ție, slavă ție. Veverița-ți prinde oara de veste iar în țară, când poiana cu izvoare, azi e zi de sărbătoare. Flergând acei licurici, păsărele și pitici, toți au pregătit de zor că-i ziua copiilor.
trăiești.